Hello, hello! Bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi am un nou clip. M-am găsit la un nou clip. Bun. Haideți să intrăm în subiect, că nici nu știu cum să încep. Dacă vi se pare că vorbesc pe nas, să știți că vorbesc pe nas pentru că m-am trezit cu o super răceală acum dimineață. Ba, am nasul înfundat, ba, îmi curge ca un robinet. Mă ustură puțin gâtul. Într-adevăr, am băut niște apă rece zilele astea și era de așteptat. Astăzi vreau să vă arăt... Deci, mâine plec la Timișoara pentru că trebuie să dau sala pentru permisul auto. Și mă scuzați de niște căței neastâmpărați. Bun. Mâine plec la Timișoara. Făcând bagajul, m-am gândit să vă arăt ce produse de skincare și de machiaj îmi iau eu când plec la Timișoara. Lea, Tobi, vă rog frumos. Bun. Haideți să începem, cred că, cu skincare-ul. Mi s-ar părea cel mai normal. Da, și am uitat un gel de curățare să-l aduc, dar știu exact ce mi-au. Așa că începem cu tonerul, să spun așa. Mi le iau pe cel de la Fenty Skin. Îmi place foarte, foarte mult acest toner. Este o apă mai groasă, chiar zice Fat Water. Îmi place foarte mult, hidratează, îmi lasă tenul luminos, nu-mi ies coșuri de la ea, e super, super faină. Acesta este un exfoliant mini de la Huda Beauty Wishful, îl am și în variantă mare care este pe terminate, norocul că mai am într-o variantă mică, asta are 20 de ml dacă vă interesează. Îmi iau în caz că am nevoie de el pentru că e vremea rece, și totuși preventiv poate să mi se uște zona de la nas, mai ales acum cum sunt răcită, totuși trebuie să fie. Bun, o dată la 2-3 zile îmi fac o mască, este de la Uriage, Highsec, nici nu știu. Este o mască Pillow albă care se usucă în 5 minute maxim și îți extrage punctele negre și toate impuritățile de pe față. Îmi place foarte, foarte mult această mască. Are un miros așa, mentolat puțin, dar nu te deranjează. Eu care am tenul sensibil, acneic și sensibil, n-am probleme cu ea. Sunt super mulțumită. Pentru zi, pentru că să am o cremă cu SPF, tot aceasta de la Fenty Skin mi-o iau. Are SPF 30, pe timpul zilei mi se pare super ok. Deci asta o să o folosesc pe timpul zilei. Iar aceasta de la Chanel, Hydra Beauty Nutrition, o să mi-o iau pentru noapte. Pentru că oricum eu iar noapte, nu foarte dezidratat, acum și mai rău, deoarece am tratamentul acela cu retinol. Și atunci mi se usucă tenul destul de tare, fiind și iarnă, bate vântul, este frig. Măcar seara să o hidratez cum trebuie, să știți că o folosesc, dar este super mare și super ontoasă și trebuie foarte, foarte puțin. Bun, ca gel de curățare tot de la Fenty Skin o să mi-l iau, cel în tubuleț, l-am uitat acum să-l iau. Bun, pentru exfoliarea buzelor am acest scrub de la Elborian. Este super ca lumea, îmi place. Bun, și să trecem la make-up. Cred că atâta am de luat. Bun. În primul rând, fond de ten de la Lancome Tentidol Ultra Wear. Eu sunt nuanța 03. Îl am și acum pe față și e singurul care mi se potrivește în momentul acesta. Deoarece toate mi sunt închise. Ăsta e singurul care mi se potrivește în momentul ăsta, așa că pe ăsta îl folosesc și ar fi bine pentru că l-am de jumătate de an. Și ar fi bine să-l cam pun la treabă, nu? Bun. Ca anticearcă, nimic nou, l-ați mai văzut la mine, este la Oder Double Wear. Nu știu nuanța, culoarea, nu știu. 02 Light Medium e asta. E ăsta micuț, vreau să-l termin pentru că l-am de mult timp. Nu este preferatul meu, dar nici cel mai prost. Mi se pare puțin că mi usucă zona de sub ochi. Și în perioada asta nu prea îmi place, vă recunosc. Bun, pentru sprâncene, Deep Brow Pomade de la Anastasia, eu sunt în nuanța Ebony.
Ca iluminator și blush, dacă îmi doresc, paletuța la Too Faced, care a venit cu paleta mare de farduri de anul ăsta, anul trecut, ediția de Crăciun. Acesta, iluminatorul ăsta este BAM, îmi place foarte mult. Blushul este iară super drăguț, are niște particule sclipicioase, îmi place, îți dată cu iluminatorul acum, dar cu blush, mai am un blush care îmi place la fel de mult, este acesta de la MAC. Nasul. Este acesta, îmi place foarte, foarte mult, nu știu, nu se vede bine, pentru, uitați, asta e culoarea lui, asta este. Așa, este foarte frumos, cu el sunt datați, dar m-am dat foarte subțil, pentru că prima dată când l-am cumpărat, am pus, tată, arătam ca un clown. Deci ca un clown, este nuanța Faux Sure. Ca pudră, o am pe cea de la MAC, Studio Fix, numărul, nuanța NC25. Super fain, e singura pudră pe care o folosesc și mai am din ea, se vede că o folosesc, are așa puțin, e singura pudră care o am, nu am altă pudră, vine cu un burețel aici, o dată l-am folosit doar pentru un retuș, dar cam atâta, în rest folosesc pensula, atât. Mai am un creion de buze de la Sephora, nuanța 23, Copper Blush, da, este pe super terminate, mai are aici un vârf mic de care profit pentru că îmi place foarte mult, trebuie să mi-l cumpăr. Și țin acest creion de sprâncene, știți foarte bine că nu mai este absolut nimic în el, deci dau un gol până mâine că nu mai e nimica. Dar îl țin pentru periuța lui, îmi place foarte mult după ce îmi fac sprâncenele cu gelul de la Anastasia, îmi place să le periez cu această periuță și super ca lumea. Bronzerul meu de la Too Faced, care sincer e pe ducă și el pentru că îl văd iar așa scorojit. Nu știu cât se vede, cât nu, dar în realitate este ok. Așa, și mai am 3 produse, 4 să vă arăt. Cream Lip Stain-ul de la Sephora în aceeași nuanță cu creionul de buze 23. Rimelul de la Milk Makeup, Push Mascara, îmi place foarte mult. Are un ambalaj fetelor de sparge cuiva capul, liniștit. Așa are periuța, îți dată cu el astăzi. Și îmi place foarte mult. Rezistă, nu care bobițe pe sub ochi, nu se sfărâmă, nimic. Și un ultim ruj este cel de la Huda Beauty în varianta mică, Interview. Această nuanță. Îmi place foarte mult. Nu prea m-ați văzut pe mine cu rujuri foarte colorate. Îmi plac mai mult nude-urile. Și Lea, Toby! Așa, bun. Iar fixatorul de machiaj, spray fixant, ați înțeles voi, este Fix Plus-ul. Eu îl am un miros cu cocos. Îmi place foarte mult. Și topește așa tot machiajul. Nu știu dacă neapărat setează machiajul, dar îmi place așa cum topește toată pudra, tot make-up-ul să se contopească una în alta și să arate super natural. Le pun înapoi că... Nu știu la celălalt clip de ce au fost comentariile dezactivate, nu înțeleg. Eu n-am făcut nicio setare în acest sens, dar din câte am înțeles YouTube-ul își face de cap și dezactivează el comentariile. Îmi pare rău, poate la acest clip nu o să se dezactiveze comentariile, nu o să dezactiveze comentariile și putem interacționa. Și uitasem, paleta de farduri care o iau este Pumpkin Spice. Am cumpărat-o în decembrie și sincer vă spun că nu prea am folosit-o. Astăzi m-am machiat exclusiv cu ea la ochi. Îmi place la nebunie make-up-ul. Arată mult mai bine, uitați-l. Ăsta este în realitate. Că stau fix acum în fața geamului. Deci ăsta este make-up-ul meu de astăzi. La ochi mi se pare bombiță. E foarte frumos. Îmi place foarte mult cum o e și make-up-ul. Dacă vreți, pot să reproduc acest make-up, să-mi lăsați în comentarii
dacă se poate, bineînțeles. Aceasta este paleta, îmi plac foarte mult culorile din ea, doar nu știu, am întins spre cealaltă paletă la Too Faced Born This Way Natural Eyes, ceva de genul, care are culori super neutre, dar am zis că dacă tot, Doamne ajută să vină primăvara, să încep cu paletuța asta colorată, pentru că îmi place foarte, foarte mult. Bun, deci cam asta este bagajelul meu pentru make-up și skincare. Mai trebuie să-mi adaug gelul de curățare și atâta. Tobi! Aoleu, și nasul meu nu mai funcționează. Bun, fetelor, dacă v-a plăcut acest clipuleț, să-mi lăsați în comentarii despre un produs, dacă vă interesează ceva, dacă vă place make-up-ul de la ochi, să reproduc într-un clip special cu un tutorial de make-up. V-am pupat și vă doresc o zi frumoasă!